Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. E bine, de data asta jucăm un fel de Minecraft random, un fel de minigame. Nu știu de ce, dar nu m-a spawnat. Jucăm un minigame, ceva mai interesant. Deci s-a deschis un server din România care mi se pare cât de cât mai bun, deși nu prea pot zic despre el că e cel mai tare. Deși e mult mai tare... Mamă, frate, ce m-am spawnat și eu. Deși e mai tare ca play-ul, dacă mă întrebați pe mine, dar mă rog. Ce zice acest minigame? E un fel de agar.io. Eu iau ca pe un fel de mitosis, pentru că mitosisul e mult mai tare, deși na. Deci noi ne mișcăm pe aici și astea... Wow, ați văzut ce speed avea ăla? Avea mai mult speed parcă decât noi ceilalți, mă rog. Și da, ce trebuie să faci aici? Păi aici tot ce trebuie să faci e să mănânci biluțele astea. Să te duci să mai mănânci pe alții. Uite că suntem destui pe... Oh, fac. Să nu prind ăla. Și trebuie să te duci să prinzi și alți jucători. Și să-i mănânci exact ca în agar.io sau celelalte jocuri de genul. Dar că acum am dat exemplu agar.io pentru că agar.io știu eu, pentru că așa se numește în game. Totuși ar fi mai ca lumea dacă sincer ar face ceva și ăștia mai mari. Uite așa, bun, l-am mâncat, bine boss. Ar fi tare dacă ar face ceva și ar face pe aia mai mari, se miște mai greu, pentru că sincer ar fi nevoie, uitați-l și voi pe ăla. Ați văzut și voi cum ne-a prins pur și simplu, avea speed boost. Dar mă rog, acum, ce mai am eu de zis? Da, deci fac acest episod așa, random, pentru că am vrut să vă mai arăt, să vă arăt un minigame care mi se pare destul de tare, sincer, mult mai tare decât The Bridges, mult mai tare ca Factions și ca celelalte, sincer să fiu. Acum haideți să-l prindem pe ăla, din păcate nu pot să dau speed aici. Pentru că nu pot să-mi folosesc controlul ca să... Oh, fuck. Îl vedeți și voi pe ăla. Fix după mine. Ai, uitați, l-ați văzut? Cu hack-ul. Doamne ferește. Care m-a mâncat, mă? Hawk ăla. Da, mă rog. Da, toată lumea a observat asta. Dar na, suntem pe server din România, deci la ce vă așteptați? Da, totuși e super tare acest minigame, deși pot să zic câteodată că e cam enervant atunci când te mănâncă ăștia, pentru că pur și simplu că mai vezi, unul cu speed boost, ia uitați-l pe ăla, vedeți? Deci e un jegos. Eventual trimit un videoclip cu asta pe YouTube, că e un jegos tipul ăsta. Dar mă rog. Pe ce dracu, trimit un videoclip unde? Nu, bă, trimit un videoclip pe forum, dacă e. Uitați-vă și voi, spuneți și voi dacă ăsta nu e hack. Deci pe bune acum, spuneți și voi. Are hack și se și vede că el e singurul cu 2000 de puncte, dar mă rog, acum suntem pe server din România, deci la ce vă așteptați. Și da, am vrut să vă zic că o să apară mai multe episoade random, pentru că nu prea am ce serie să fac, adică am început și seria de Don't Starve Shipwrecked și sincer ador Don't Starve, dar o să vedeți un episod în care m-am speriat al naibii de mult din cauza, mă rog, nu vă dau prea multe detalii. Pentru că vă stric surpriza, oh fuck. Totuși trebuie să știți că m-am speriat al naibii de mult într-un episod în Don't Starve Shipwrecked și e pe undeva pe la ziua 16 din lumea a doua, dar mă rog. Da. Deci cam asta am vrut să vă arăt în episodul ăsta, am vrut să vă arăt care e faza și cu acest minigame. Sincer mi se pare destul de interesant, adică mult mai tare ca UHC, mult mai tare ca The Bridges, mult mai tare ca... Asta pe care l-am făcut noi, pe care l-am pus pe canal câteva
săptămâni. Block Party, da, e mai tare acest minigame, eu sincer îl prefer mai mult, doar că acum faza e că... Oh, stai, pot să mă despart în mai multe astea bucăți? Nu, acum. Totuși, da, sincer, acte minigame-uri sunt Minecraft, opinia se schimbă extrem de repede, deci pur și simplu sunt extrem de multe video, extrem de multe asta, extrem de multe minigame-uri în Minecraft, așa că, nu știu, nu prea pot să zic că ăsta e preferatul meu, pentru că acum nu mi le aduc aminte pe toate celelalte, dar mă rog. O să vedem noi, ci că am văzut la ownerul acestui server și nu o să-i spun numele, am văzut la ownerul acestui server un fel de custom map care e destul de tare, în care pur și simplu ai niște case și tu tot ce trebuie să faci e să ai să iei TNT și să pui TNT pe lângă casele alea de acolo. Și super tare, sincer, vreau și o spunem pe canal eventual. Deși, na, parcă acum că a venit și 60 Jumps la parkour, 60 Jumps parkour, parcă aș vrea să-l joc și pe ăla. Mă rog. Sper că v-a plăcut acest episod, s-ar putea să fie pus pe formul de la serverul ăsta, nu știu acum ce să zic. Da, la revedere!